dragii mei și dragile mele, suntem la început de an școlar. Vreau să vă felicit, căci pentru mine anul școlar e la fel ca și cei care studiază, fiindcă fiecare an mă strădui să învăț ceva, să studiez ceva, să capăt cunoștințe noi și asta mie îmi place, să fiu veșnică studentă. Pentru cei care studiază, pentru cei care învață, pentru cei care dăruiesc cunoștințe, le doresc un an cu succes, un an cu performanțe frumoase și sănătate și multă perseverență. Filmulețul de astăzi mi l-a insuflat sau m-a motivat cu ideea, o cunoștință care de dimineață se grăbea la careu și zice, vai, nici n-am dovedit astăzi să-mi fac cu machiaj așa mai puternic, mai ceva mai frumos. Eu zic, vai, Luba, nicio problemă, știu că ești ocupată, știu că lucrezi ca albinuța. Uite, o să-ți dau un sfat. Și mi-am adus aminte când eram studentă la medicină și eram foarte ocupată, undeva la începutul anilor 80, încercam să ne facem machiaj cu ceea ce avem, un machiaj retro, cu tehnici poate mai moderne, vă recomand și vouă, un machiaj cu un creion. Luați un creion care vă place culoarea, să zicem, care vă merge, care vă va înviora sau vă va face tenul mai calm, cum vă doriți. Eu puteți lua culoarea preferată. Eu am aici un haki, am un roz absolut chiar de la L'Oréal, care voi lucra astăzi cu el. Principalul ca să fie moale, ca să se aplice ușor. Am luat acest creion, mi-am ales roz absolut, procurat din Canada, dar vreau să vă zic că el așa e de moale, așa este de moale că chiar s-a rupt de două ori. Și astăzi chiar am încercat să-mi fac acest machiaj de 5 minute ca să vi-l recomand și vouă. Urmăriți și să vedeți. Dacă vă place, încercați, dar totuși este un machiaj ieftin, un machiaj ușor pentru cei care se grăbesc, pentru cei care vor să economisească și să fie prieteni cu timpul. Eu vă las să urmăriți, ne întâlnim și la alte filmulețe. Bun venit noilor abonați! Vă mulțumesc pentru că v-ați abonat la canalul Frumusețea Vârstei Elegante, un canal pentru persoane după 35 de ani, un canal pentru susținere, solidaritate și bunăvoință. Și bună de... Vom începe acest machiaj cu un creion, cu corecția sprâncenelor. Căci când efectuăm un machiaj, 90% din machiaj este corecția cum noi am corectat sprâncenele. Și în dependență cum corectăm sprâncenele, machiajul va fi cu succes. Este foarte important să desenăm firișoarele de păr. Așa. Și aici. Fără să adăugăm ceva surplus. Să fie pentru a avea sprâncene cizelate. Așa. După ne vom face obraj. Cel mai simplu este de a trage o linie de la mijlocul obrazului, o linie orizontală până la mijlocul urechilor. Iată așa. Nu încercați să fie această linie foarte, foarte corectă sau dreaptă, deoarece vom estompa și desenăm frunzulița, așa, liniuțe, în sus. Și estompăm cu degețelul. Estompăm în sus. Ne facem obraj. Corectăm obrajii. În dependență ce creion luați, se va și cum veți aplica și estomparea. Așa. Estompăm bine, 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 bine. Și în partea aceasta putem obține în 5 minute. Pentru
Pentru doamnele care vor să-și corecteze nasul, să-l lungească sau să-l micșoreze, puteți aplica și o liniuță. Dacă vreți să lungiți nasul, aplicați o liniuță de mai sus, de la sprâncene, până la mijlocul nasului, dintr-o parte și din alta. Dacă vreți să-l micșorați, o liniuță abia, așa, și estompați. Estompați. Și corectăm, aplicăm umbre. Aplicăm cu creionul doar așa o liniuță, o curbă și desenăm pătrățele ca în caietul de clasa 1. Așa. Și în partea aceasta vom aplica o curbă până la mijlocul pleoapei. Așa. Și pătrățele. Și estompăm. Estompăm atent, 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 atent. Pe loc, mai mult pe loc. Tăpătăm, tăpătăm, tăpătăm. Și în partea aceasta. Tăpătăm, tăpătăm. Și ne uităm să fie uniforme și desenăm un pic ușor la mine. Aici este tatuaj, dar voi desenați peștișorul, iată aici, ia. Și în partea aceasta desenăm peștișorul. Și puteți un pic să tapotați. Și la final, buzele. Aplicăm conturul, apoi pe toată buza, creionul.